Hold up. Salutare toată lumea, noi suntem pe Păcat și astăzi o să postăm un episod de Am-Nam, ca întotdeauna. Nu ca întotdeauna, am vrut să zic, cum face toată lumea, dar nu E a șaptea oară când încercăm să filmăm. probleme. Da. Acum mă bag Ok, și prima întrebare. Așa. Am apărut la TV. Am. N-am uitat numele cuiva când vorbeam cu el. N-am furat dintr-un magazin. N-am. Am. Serios? Eram mic. Ce-ai furat? O cutie din aia mică de Milky Mist. Da, știu ce. Am. Următoarea va fi după tine. N-am rău de mare. N-am. N-am avut o casă în copac. N-am. N-am avut probleme cu o problemă de la N-am. școală. Eu am avut. Da, punem n-am că tu... Nasolescu. N-am speriat pe cineva întuneric. Normal că am. N-am luat ceva din gunoi. N-am. Am. Serios? O ascuțitoare. Păi mi-a promutat-o cineva și am scăpat un coșul de gunoi. Sărăcu de tine. Acum am. Așa. N-am atins vreodată un șarpe. Am. Al lui Vlad. Și eu. N-am curat în cameră recent. Măi, N-am. am. Bun. Ești al pom. Am. Eu n-am. N-am avut operație. Am. Eu n-am. Săracu de tine. N-am. Că data trecută am pus-o după tine. N-am stat o zi întreagă fără în pijamale. Măi, am stat o zi întreagă pentru că mi-a fost prea lene să mă Când mi-a fost schimb. lene, dar Măi, eram prea lejer. nu știu. Îmbrăcasem de seară, că eram așa prost și mă îmbrăcasem înainte să mă culc cu hainele de mâine. Deci, într-un fel se pun ca pijamale. N-am chiulit de la școală. Măi, n-am. Eu am. Mamă, deja. Da, ești fost. N-am mers vreodată cu ATV-ul. Am. N-am avut mâna în gips. N-am. Poate degetul ai avut tu. N-am avut deget. Nu era în gips, dar avea bandaj. Avea bandaj. N-am avut tatuaj. Nu. Depinde și la ce se referă, Permanent nu, dar de la temporar care trece la apă, da, normal. N-am dormit vreodată mai puțin de 5 ore. Băi, am. Cred că mi-a apărut reclamă. N-am cumpărat ceva de la second hand. Nu. N-am. Era să-mi iau telefon. Nu glumesc. N-am donat sânge. N-am. N-am jucat paintball. Nu, dar am varianta pentru copii. Dacă e așa, da. Cu lasere, ca să zicem așa. N-am călătorit vreodată un cal. Am. Și ponei și cal. Și. N-am văzut o fantomă. Băi, există așa. da, deci n-am. Dar știți, când ți-e frică și imaginația joacă peste, vezi orice, deci n-am. N-am fost vreodată blocat în lift. Cred că toată lumea care stă Eu la am bloc fost. a fost blocată în lift. Eu am fost sincer. N-am avut un animal de companie. Băi, Ce eu am poză avut? frumoasă. Măi, eu am avut. N-am vomitat în timp ce călătoream. N-am fost vreodată la circ. Am și am fost și, nu știu, m-a atacat, să zicem așa, un clown, adică avea un mop și așa mi-a dat cu mopul așa la picioare. La joale. Da. Cartonaj galben. Uite ce poză șmecheră, vreau și așa. N-am rău de înălțime. N-am. Mă cățăram pe cele mai înalte. Ieri n-am spălat vase recent. N-am spălat niciodată vase. Eu am spălat doar Paharele, pahare, nu cred că se pun. N-am copiat la un test. Nu. Am. Dar eu nu. N-am uitat numele cuiva cu care văd. Cred că întrebarea asta mai fost. Păi cam acestea au fost întrebările. Ne vedem data viitoare și dacă vedeți acest videoclip pe 7 august, adică astăzi când îl vom posta, va fi o eclipsă de lună la ora 9, 21:00. O să filmăm tot ce se întâmplă. O să ne vedem data viitoare.